Bun găsit, dragii mei! Mă bucur să fiu din nou alături de voi. Vă invit în minutele următoare să parcurgem vibrația zilei de mâine, să o înțelegem mai exact, pentru că este foarte important și să știți că destul de greu de înțeles. Și de ce spun lucrul ăsta o să vă explic imediat, pentru că avem două arcane majore foarte puternice, foarte influente. O arcană de care cam toată lumea se ferește și provoacă un pic de teamă. Mă refer aici la arcana cu numărul 13, vibrația zilei de mâine, acest număr, arcana moartea. Eu v-am arătat-o pe partea aceasta în care răsare soarele, pentru că da, ea este asociată cu sfârșit, dar și cu un nou început. Sfârșit și început, transformare sau schimbare, așa cum auziți de fiecare dată în etalările de tarot. Alături de această arcană avem o alta, și anume Hierofantul sau Marele Preot, care și el de asemenea, fiind numărul 5, vine cu schimbări. Schimbări cărora unii le facem mai greu față. Sunt lecții, sunt învățături pe care voi le trageți de pe urma cuiva sau dintr-o poveste sau dintr-o relație. Și de ce spun lucrul ăsta? Nu întâmplător, pentru că în Lenormand avem arcana cu numărul 5, adică copacul, care face referire la sănătate, longevitate și la karmă. De asta spun, pentru că și aici avem învățătură, povețe, atrage de ceva, de o relație care nu merge, de asta la un job care nu te mulțumește, a te îmbolnăvi fără să-ți explici sau te duci tot timpul la medic căutând parcă cauza oboselii, stresului, supărării, stării tale de rău și parcă nu reușești. Nu reușește nimeni să dea de capăt acestei stări. E o provocare. Vei realiza de fapt că totul se cheamă karmă și totul în viața ta are legătură cu trecutul, poate din vieți anterioare. Poate fi vorba și despre o boală karmică, nu doar despre o relație karmică. Cam asta, o iubire poate să fie aici de lungă durată, cu suișuri și coborâșuri, cu hopuri, cu tot felul de evenimente. Bun, deci mâine sunteți deschiși unor noi idei, unor noi gânduri, unor noi oameni poate, sau mai degrabă aș spune așa, m-aș exprima corect, unor oameni din trecut pe care tu până în momentul acesta i-ai ignorat. Dacă ne referim la oameni, dacă ne referim la idei, nu ai vrut să le pui în prim plan. Ți s-a părut că nu este o idee bună, că nu-ți va aduce nimic bun în viața ta. Mâine parcă schimbi cumva direcția. Mâine este o zi în care tu poți face față provocărilor și cel mai important este că tu faci pace cu trecutul. Te împaci cu o situație, te împaci cu anumite persoane sau te împaci pur și simplu cu ideea că nu poți trăi fără o anumită persoană. Este momentul ăla în care fiecare credincios realizează că soarele poate răsări sau luminița de la capătul tunelului. Ne dăm seama că trecând printr-o astfel de provocare, printr-o astfel de trădare, poate ai cunoscut și dacă într-adevăr tu ai cunoscut durerea unei trădări, durerea unei despărțiri sau pur și simplu un eveniment negativ în viața ta, această arcană ar trebui să te bucure pentru că vine cu transformare, adică din întuneric se transformă în multă lumină, în pace, în iubire, în puritate, într-o sănătate mai bună și mentală și fizică, pentru că avem aici arcana, copacul de care vă spuneam, care face referire la mintea omului, deci la sănătatea mentală. Experimentezi posibil o etapă emoțională nu foarte ușoară sau poate deja ai trecut prin ea, dar încă au mai rămas acolo ceva sechele, încă au mai rămas niște lucruri de clarificat, nu te-ai obișnuit cu situația, dar cât de curând tu vei conștientiza
că totul a avut un sens și că chiar dacă tu ai trecut prin această traumă a unei despărțiri, începi să întrezărești această nouă rază de speranță și înțelegi că ți-ai învățat lecția și că totul, absolut totul, a fost spre binele tău. Dacă nu poți și te simți foarte presat, e bine să lași timpului timp. Acordă-ți acest timp pentru a te obișnui, pentru a gândi în felul acesta că nimic nu se întâmplă în viața noastră fără un motiv și chiar un motiv întemeiat. Gata, dragii mei, astea au fost previziunile generale. Acum o să vă rog pe voi să alegeți între aceste două variante, da? Varianta 1, ia să punem așa, și varianta 2. Începem deja. Începem cu prima variantă. Ia să vedem despre ce este vorba. Mâine, să știți, o zi destul de importantă, mai ales pentru nativii Taur. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că știți că eu vă explic de fiecare dată. Pentru că arcana din Lenormand Copacul face referire la zodia voastră Taur, cealaltă, Marele Preot, printre altele Taur, Fecioară și Capricorn. Nu zic că doar pentru zodiile astea, să nu mi apară în comentarii că doar este adresată etalarea doar lor. Am spus că cu atât mai mult pentru aceste zodii. Da? Este important să accepte schimbarea și să taie de la rădăcină un rău. Vorbim aici despre rădăcinile unei probleme și despre acea karmă pe care voi posibil o purtați din viețile anterioare. Avem un mare 6 de spade și cavalerul de spade. Doamne, mâine este o zi într-adevăr în care simt că vă încolțiți așa, ori în familie, ori cu un șef, ori cu cineva care reprezintă o autoritate publică. Cineva căruia vă adresați, parcă mergeți să cereți o informație, să vi se răspundă la niște întrebări și persoana respectivă este foarte agitată, adică e ca și cum n-ar avea chef de prezența voastră și atunci vă irită și pe voi foarte tare lucrul acesta. Simțiți că în loc să găsiți liniștea pe care o căutați prin răspunsurile la aceste întrebări, parcă mai rău răsucește cuțitul în rană persoana respectivă. De asemenea, pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o călătorie, despre un drum pe care să-l faceți, poate chiar în oraș, ceva unde vă deplasați pe jos sau cu mașina, sau un drum pe care ați ales să-l faceți pentru o bună perioadă de timp. Ori să plecați în altă țară, ori să veniți din altă țară acasă, însoțiți. Pare că sunteți cumva însoțiți, dar drumul acesta îl faceți cu scopul de a clarifica o situație. Văd multă nervozitate, văd multă agitație și văd faptul că cineva în preajma voastră vă pândește, parcă la fiecare colț de stradă sau, dacă vorbim despre locul vostru de muncă, tot timpul este cu ochii pe voi. De asemenea, în cazul în care vorbim despre starea voastră de sănătate, poate că mergeți la un doctor, la un medic specialist sau poate că voi sunteți medici sau sunteți asistenți medicali, pentru că acest copac din Lenormand face referire la această carieră. Poate este un îndemn
pentru cei care nu aveați planificat nimic, să vă adresați și să faceți un control de rutină ca să vedeți cum este starea voastră de sănătate. Și mai văd ceva, alții dintre voi decideți în urma unei dispute cu partenerul de viață chiar o plecare din cuplu, o plecare dintr-o iubire de lungă durată, genul acela de relație karmică de care vă spuneam, legată cu viețile voastre anterioare. Văd aici, de asemenea, o persoană foarte analitică, puțin cam pesimistă, o persoană foarte spirituală. De 2 ori am lucrul ăsta, pentru că și Marele Preot și Copacul ne vorbesc ambele despre spiritualitate. Ar mai putea fi aici o persoană bolnavă, cel mai probabil o femeie, poate să aibă probleme fizice, poate să fie aici o incertitudine în legătură cu o boală sau mai grav, adică mai grav, o confuzie mentală, cineva care trebuie să iasă din această confuzie și care tot analizează. Foarte multe responsabilități, foarte multe greutăți pe umerii voștri mâine 5 ianuarie. Nu știu, trebuie să vă împărțiți parcă în multe locuri, între mulți oameni, parcă toată lumea trage așa de voi în toate părțile, unii mai blând, alții mai agresiv și parcă vă simt foarte, foarte obosiți, dar totuși dornici să reușiți. De asemenea, mai văd aici discuții, într-adevăr, cu cineva într-o haină de stat, pentru că avem și arcana judecata. Primiți o veste, să știți, o veste așa pe nepregătite care vă provoacă agitație. Vestea poate fi sub formă de mesaj, sub formă de e-mail, sub formă de apel telefonic. Poate să fie o veste despre un proces, despre o înfățișare, despre ceva ce aveți de plată, cel mai probabil primită de la un bărbat într-o haină de stat, un bărbat cu experiență, care îmi pare că v-a fost alături în toată perioada ce a trecut. Dar ori că nu vă răspunde la telefon persoana asta și aveați mare nevoie și nu reușește să răspundă la momentul potrivit, cam asta văd pentru voi cei care ați optat pentru prima variantă. Mergem mai departe pentru varianta numărul 2, adică acest pachet de tarot. Ia să vedem. S-a și întors o cărticică și este vorba despre Marea Preoteasă. Poate fi aici vorba despre o dragoste secretă, poate fi vorba despre a-ți urma intuiția mâine, pentru că ea face diferența între bine și rău. Poate să fie vorba despre o relație departe de ochii lumii, poate să fie vorba despre cineva cu care nu ați mai comunicat mult timp, pentru că, așa cum știți, această carte, această arcană ne induce faptul că o persoană este plină de înțelepciune, este foarte înțeleaptă, dar în egală măsură, având toate informațiile, poate mai mult decât am fi crezut noi, ea nu dezvăluie niciodată. Este o persoană misterioasă, ceea ce mă duce cu gândul că voi tot vreți să obțineți niște informații mâine și cineva nu vrea să vi le ofere. Și parcă lucrul ăsta o face intenționat. Vorbim aici despre o zi cu multă încărcătură emoțională din cauza vulnerabilității. Vulnerabilitate creată de dualitate. Cineva aici se află întotdeauna la poli opuși, da? Ba iubire, ba răceală, distanțare, apoi apropiere, ba te vreau, ba nu te vreau. Despre asta cred că vorbim mâine în viața voastră, acelora care ați ales varianta numărul 2. Ori, cineva alege să nu vă răspundă la niște mesaje. Cineva alege să nu mai comunice la fel cum a făcut-o până acum. Să fie secretos. Și când mă gândesc că și această mare preoteasă, la fel ca și această arcană, face referire
tot la relații karmice. Tot genul acesta de relații karmice în care dragostea se consumă parțial, sunteți nevoiți să o luați pe cărări diferite pentru o perioadă de timp, după care să vă împreunați destinele, să vă adunați, că asta înseamnă karmă și asta ea vine la pachet cu multă durere, cu multă suferință. Durerea poate să fie fizică, poate să fie emoțională, pot fi acele traume de care eu spuneam la începutul etalării. De asemenea, mâine puteți interacționa cu o persoană care crede despre voi, are această impresie, poate, că vă descurcați și singuri, adică vă descurcați fără el sau ea în viața voastră, că aveți acest potențial. Mai poate fi vorba despre cineva care se simte inferior, care crede că nu poate ține pasul cu voi, că nu este la același nivel, nu are aceeași valoare. Vorbim și despre nivel energetic și despre nivel profesional. Foarte multe lucruri sunt în această arcană. 2 de bâte reprezintă distanța, de asta zic, poate fi o relație de iubire la distanță. Poate fi vorba despre cineva nehotărât care trebuie să aleagă între 2 persoane, 2 joburi, 2 direcții, 2 medici, 2 concepte de viață, 2 religii diferite, pentru că avem arcana spiritualității și a religiei, 2 creștini care parcă ajung într-un punct culminant, un punct important care decide direcția, pentru că omul ăsta de aici din imagine, jumătate este orientat către viitor, iar cealaltă jumătate de corp este orientat către trecut. Și atunci poate că vine momentul, vedeți, de 2 ori cifra 2, care vine într-adevăr cu unitate, cu armonie, cu un ansamblu frumos, colorat. Știi, adică te gândești că ți este bine acolo, lângă omul acela, dar în egală măsură tot această cifră 2 vine și cu nesiguranță, datorată tocmai acestei alegeri, acestei incertitudini și acestor opțiuni. Și pentru voi avem arcana judecata, care bineînțeles aici avem 2 variante, ori o împăcare cu cineva cu care nu ați mai discutat de foarte mult timp, ori pur și simplu se face justiție în viața voastră, un adevăr poate să iasă la iveală garantat, pentru că avem și Marea Preoteasă care înseamnă secretul și judecata care înseamnă dezvăluirea unui adevăr, o iluminare, un moment, ori cineva vă găsește un mesaj în telefon, ori vă găsește vorbind cu cineva, o discuție care, în urma căreia se naște o ceartă. Da, și încă o dată, culmea, avem arcana care vă spuneam eu că este vibrația zilei de mâine, adică numărul 13, arcana moartea. Deci clar, acest adevăr care iese la iveală reprezintă schimbarea, transformarea, pentru unii așteptată, pentru unii nu. Pentru alții este inopinat, un eveniment inopinat, ceva care vă ia pe nepregătite. Cam asta aș vedea aici, chiar o mare transformare. De asemenea, aș mai vedea zodia Scorpion și influența zodiilor de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Am uitat să vă spun la începutul etalării, dar vă spun acum, acelora dintre voi care ați mai rămas alături de mine până la sfârșitul etalării, că mai nou găsiți stați că vă spun imediat, traducerea, da? În toate limbile, pentru că am reușit în sfârșit să fac și lucrul ăsta. Găsiți undeva sus în dreapta ecranului, dați doar acolo un click și vă afișează toate limbile în care puteți asculta etalarea. Bun, dragii mei, cam asta e, sper să vă fie spus cam tot ce văd eu pe aici pentru ziua de mâine
este și cumva și o atenționare, să aveți grijă, aceia care știți că mai aveți câte un secret acolo pus deoparte, cui îl dezvăluiți sau cum îl dezvăluiți, pentru că poate veni la pachet cu mari schimbări. Fie că sunteți pregătiți, fie că nu. Vă îmbrățișez cu drag!